Salut, sunt Edi și am început episodul 3 din o lume nouă pe Minecraft. Da, aici am făcut toate, să le numesc eu, toate locurile mele. Păi hai să vedem, sunt toate jucările astea terminate. În afară de astea, cam toate scata. Hai că leg. Stați ca să scot, că nu mă folosesc degeaba. Da, așa. Da, am și uitat că filmez și am spart alea, dar le-am luat. Păi și acum haideți că mă duc la minat un pic ca să mai găsesc, poate am noroc să mai găsesc niște iron sau niște coal, pentru că nu mai am, văd că sunt sărac. Da, păi am trecut direct în episodul acesta, data trecută. De asta vedeți că încă n-am mai făcut nimic. Ce am făcut aici? Am și uitat, da? Nu mai contează cum am făcut. Că merg jos, o să... Da, astea le-am pus data trecută. Cobblestone-ul ăsta care am dat de apă, dar am mers pe altă parte și am astupat-o. Uite, am dat de iron. Fine. Da, și să vedeți că nu pot să folosesc game-ul 2 secunde. Să vă arăt că nu sunt din persoanele dacă pune iron și după aia hai să mergem ca să ne dăm mare. Uitați, vă arăt game. Game mode 1. Vedeți? Spune că n-am permisiune să folosesc această comandă. Da, deci se vede clar că nu folosesc game-ul. Da, unii o să spuneți acum că v-am făcut demonstrația asta, eu chiar folosesc game-ul, dar credeți ce vreți, frate. Data trecută când am făcut 2 episoade, am dat de foarte mult redstone, frate, și nu mi-a convenit deloc. Chiar eram foarte supărat că am dat numai de redstone. Mai duc încă cam, mai sap încă 2-3 minute până spart pickaxe-ul ăsta și după aceea o să încep să mă duc doar înainte. Dacă ați mai făcut cineva pe mine așa. Eu de fiecare dată fac așa, că zic că am mai multe șanse. Ca să cum vă spun eu. Păi, am mai multe șanse să găsesc diamond și așa, știți? Spune, nu știu. Ce-am făcut două? Așa, stai, ce-am făcut aici din greșeală? M-am pus atent așa, am zis. Oh, nu se poate, am dat de ce chiar nu vreau să se întâmple.
Nu e despre coale, despre... Acum cred că e mina această mină... Na. Frate, deci nu e imposibil. Hai să vă pun unde duce, că dacă mai duce, mă duc înapoi sus și nu mai sap aici, mă duc altundeva. E doar o gaură așa mică. Unde vine apa asta toată? Când am pus sus, aici o să astup. O să văd dacă e pus cabă sus. Vedeți, stați. Acum sunt curios să văd ce este aici. Nu, acum chiar sunt foarte curios. Ia uite, iarăși Iron, yay! Sunt bogat. Ula, baby. Holy shit! Bă, deci v-am spus că sunt unul dintre cei norocoși care găsește. Deci, dacă vrea cineva să jucăm împreună, sunt liber să facem împreună tot ce vreți. Da, să nu vă gândiți doar la prostii acum am spus asta. Mă refeream la tot ce vreți în Minecraft, să facem case, un server împreună. Am avut un server cu un prieten, dar prietenul meu ăla meu era prea... Și, da, el totdeauna vrea să facă tot înainte să-mi spună. Și m-am enervat și am spus, frate, dar de ce ești așa? N-am lucrat împreună la server și după aia, vrei bani? Și i-am spus, dă-mă, hai să văd dacă ești în stare. Dacă l-am trecut în ziua aia la el pe calculator, că a spus că îl ține mai mult deschis, știți, că trebuia să plec. Și am dat mapa lui și mi-a dat țeapă mai bine, nu-i vedeam nicio mapă. Așa, uitați, acum o să încep. Frate, cât am mers. O să am nevoie de mult cobblestone să ies din mina asta în primul rând. Ca să fac scări. Ulala! Acum că tot am venit aici sus la suprafață, ca să mă și duc să fac ceva dacă tot am venit, nu? Oh, frate! Așa, deci, acum
tot ce am o să pun în chest. Afară de cobblestone. Oh, frate, iar am filmat prea mult. Deci, ne auzim în episodul 4, ok? Salut, eu sunt Edi și vă rog să dați like-uri și comentarii dacă aveți ceva de spus. Salut!